tuturor, sunt Cristina Costache și bine ați venit să revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să vă arăt cum am creat acest machiaj de mireasă absolut superb, absolut divin, de care m-am îndrăgostit pur și simplu pentru că l-am făcut de curând pe un model la un bridal shooting. Modelul avea ochii albaștri și mi-a plăcut atât de mult cum arată pe ochii albaștri și am zis de ce nu să încerc și pe ochii căprui și să fac un videoclip pe această temă pentru canalul meu de YouTube. Așa că astăzi este vorba despre machiajul perfect pentru ziua anunții voastre. Dacă se apropie în curând ziua anunții voastre și încă nu v-ați gândit la machiajul pe care vreți să-l purtați, eu vă recomand să rămâneți în continuare alături de mine și să vedeți cum am creat acest machiaj. Dacă nu îl veți crea voi, poate veți cere make-up artistului vostru să creeze acest machiaj. Deci, astăzi vreau să fiu o inspirație pentru voi. Atât cu machiajul, cât și cu coafura, accesoriile, îmbrăcămintea. Sper tare mult să vă placă și să vă ajute. Știu că nu arăt tocmai în cea mai elegantă formă momentan, pentru că mi-am prins părul cu acestea grafic ca să nu-mi vină în față și buclele încă nu sunt pieptănate, încă nu sunt schimbat în haina în care o să fiu astăzi cu machiajul respectiv, pentru că vreau să fac mai întâi de toate o mască și nu vreau să mă murdăresc pentru că haina mea o să fie albă și de asemenea mi-am prins părul ca să nu îmi pun masca prin păr. Desigur că dacă evenimentul era astăzi și alegeam să mă machiez astăzi, mai bine îmi făceam o mască sau un scrub cu o seară înainte și desigur că nu îmi făceam o mască sau un scrub după ce mă coafam. Dar fiindcă astăzi filmez acest videoclip, vreau să fac acest lucru împreună cu voi și astăzi vreau să folosesc acest produs de la Liha care se numește Oju Omi Cleansing Matte. Dacă mă urmăriți pe Instagram, cu siguranță l-ați văzut, v-am făcut un unboxing și în Instastory, v-am arătat cum aplic acest produs și în Instastory, pentru că l-am primit, cred că acum câteva luni, într-un pachetel de PR de la Liha. Este un produs nou pentru mine, sincer să fiu, pentru că este 3-in-1, este multifuncțional și încă n-am mai testat ceva de genul acesta, dar să știți că îl folosesc deja de ceva timp, am consumat deja mai mult de jumătate și pot să zic că îmi place, de aceea am ales să folosesc astăzi și spuneam că este un produs 3-in-1 pentru că poate fi folosit ca cleanser. De regulă eu îl folosesc dimineața într-o cantitate cât un bob de masere, masez mai întâi de toate foarte bine fața, după care, odată ce ia contact cu apa, se transformă într-un lăptișor. Nu usucă tenul, chiar îl lasă foarte bine hidratat, de aceea aleg să-l folosesc în rutina de dimineață ca și cleanser hidratant. De asemenea, mai poate fi folosit ca și mască, aplicat într-o cantitate mult mai mare pe față, pe toată fața. O să vă arăt cum fac acest lucru în continuare, pentru că astăzi o să-l folosesc pe post de mască și de asemenea mai poate fi aplicat și local pe coșuri și lăsat să acționeze peste noapte ca să vindece și să calmeze acele zone. Să știți că este destul de complex la ingrediente, conține multe ingrediente benefice tenului, conține acid lactic, melasă, sirop de agave care oferă luminozitate tenului, conține ulei de himenia care reglează secreția de sebum și ulei de măceșe care luptă împotriva petelor pigmentare. Din punctul meu de vedere este un produs potrivit tenului normal, tenului mix și tenului gras. Pentru un ten uscat nu prea l-aș folosi, deși lasă tenul super hidratat și super soft. Totuși, conține niște particule foarte mici abrazive, ceea ce pentru un ten uscat poate fi prea mult aplicat de zi cu zi, dar poate aplica săptămânal, va fi ok și pentru tenul uscat. După cum v-am spus eu astăzi, o să-l aplic pe post de mască și o să-l iau din acest bocanel cu o pensulă plată, de genul acesta. De fapt, pensula aceasta de fapt este de fond de ten, dar nu aplic niciodată cu ea fondul de ten. De regulă, aplic măștile de față cu această pensulă. Și o să iau acest produs. Din câte vedeți, are o consistență destul de lipicioasă, este destul de gros, pentru că conține argilă, două tipuri de argilă, kaolin și argilă marocană. Și să știți că miroase ciudățel, nici urât, dar nici frumos, cumva cred că este mirosul argilei. Mi-am prins un pic mai bine părul aici cu un clește, ca nu cumva când o să mă scol pe față să îmi vină părul în față și această dantelă. Și o să-mi aplic această mască, din câte vedeți, cam așa arată textura ei și culoarea. Trebuie întins foarte, foarte bine, uniform pe toată fața. Și Liha spune că acest produs deblochează porii, adică curăță foarte bine porii, exfoliază ușor tenul, pentru că are niște particule abrazive, după cum am spus, dar exfoliază fără să lase tenul foarte uscat, echilibrează tenul obosit și reduce coșurile și erupțiile. De asemenea, lasă tenul luminos,
Să știți că sunt de acord că curăță foarte bine, în special îmi place cum curăță când este aplicat pe post de mască și exfoliază foarte blând tenul și de asemenea îmi place foarte mult că lasă tenul super, super luminos. O să vedeți după ce o să o îndepărtez de pe față. Cred că aici am aplicat prea mult, mai iau produs de aici și aplic în partea aceasta. Nu vreau să aplic nici foarte, foarte mult produs pentru că nu este nevoie chiar să fie într-un strat super gros. O să las această mască să acționeze undeva 10 minute. Cumva puteți să o lăsați să acționeze între 10 și 20 de minute. Eu o să o las 10 minute pentru că nu vreau să pierd foarte mult timp și așa cred că o să fie un videoclip destul de lung. Pentru că însă și machiajul de mireasă necesită foarte multe produse, pentru că tenul trebuie să fie perfect, machiajul ochilor trebuie să fie perfect, tenul trebuie să fie foarte bine pregătit înainte. Întotdeauna pe un ten foarte bine pregătit, produsele vor arăta minunat. Și mai ales atunci când se apropie un eveniment, probabil ați observat că ne apare câte un coș pe aici pe acolo, tenul parcă pare obosit, mai ter. Și mi apare câte un coșuleț din cauza că tenul este stresat și noi suntem stresate, în special. De aceea trebuie să acordăm o atenție mult mai mare, să folosim un scrub, să folosim o mască hidratantă, pentru că dacă tenul este deshidratat, dacă este obosit, dacă este tern, nu se va aranja bine nici machiajul. Probabil ați observat că atunci când suntem bine în interior și în exterior, se vede. Apropo, acest produs de la Liha puteți să-l găsiți pe site-ul lor sau în Sephora UK. Desigur că să vă las toate produsele pe care o să le folosesc astăzi mai jos în descriere. Deci, din câte vedeți, am aplicat această mască uniform pe toată fața, desigur că am evitat zona ochilor și acum pot să-mi fac treaba prin casă cât timp acționează această mască. Înainte de a îndepărta masca, o să masez ușor tenul pentru că aceste particule abrazive să exfolieze tenul. Din câte vedeți, este destul de lipicioasă. Cu mișcări foarte fine. În special acolo unde sunt porii, pentru că aici am nevoie de mult mai multă curățare. Desigur că dacă nu sunteți coafate ca și mine, puteți să vă spălați mult mai ușor pe față direct cu apă, pentru că se transformă într-un lăptișor. Dar chiar dacă nu sunt coafată, de regulă folosesc un astfel de pad reciclabil din material care este de la Face Hello. V-am arătat eu acest pad că îndepărtez și machiajul cu el după ce îmi demachez tenul cu un ulei hidrofil sau pot să îndepărtez măștile de acest fel. Așa că l-am umezit, desigur, înainte. Și mai întâi de toate, îndepărtez această mască cu acest pad de pe față, după care o să vin cu apă și o să-mi spăl mult mai bine tenul. O să merg să mă spăl pe față și revin în câteva secunde. O să îndepărtez excesul de apă cu niște șervețele. Și ceea ce îmi place foarte mult după acest produs este că după tenul îmi rămâne atât de moale și din câte vedeți super luminos. Și umplut. Și desigur că a și curățat foarte bine porii. Și chiar am observat în ultima perioadă că apar pe piață branduri noi și cu produse din acestea multifuncționale. De exemplu, chiar am văzut recent că Lisa Eldridge, o femeie care îmi place foarte mult, un make-up artist pe care l-admir foarte mult, tocmai a lansat cleanserul ei, care din nou este un produs multifuncțional. Ca și cleanser poți să-l folosești și ca și mască, și ca și ulei hidrofil. Acel mai mult mă intrigă pentru că este și demachiant, ca și un ulei hidrofil. Cred că după ce o să termin acest produs de la Liha, o să-l încerc și pe acela de la Lisa Eldridge. Și din punctul meu de vedere, mai bine aș da mai mulți bani pe un produs care este multifuncțional decât să am 3 produse. Și aici mă refer nu numai la produse de skincare, dar și la produse de make-up și la produse de păr. De ce nu? Atunci când poți să ai un produs super versatil și să-l folosești în mai multe scopuri, este mult mai simplu. Și cum așa arată tenul meu după ce am folosit produsul acesta de la Liha? Am spus super moale, super soft, curat, hidratat și luminos. În zona de sub ochi nu am aplicat nimic din câte ați văzut și cred că doar o cremă de ochi nu va fi suficientă, așa că vreau să aplic niște patch-uri și am aici niște patch-uri care sunt de la Elysia, cred că așa se numește brandul. Să știți că le-am primit într-un pachetel foarte drăguț. Am fost la un eveniment de business și am primit o punguță cu mai multe chestii și erau și aceste patch-uri. Și o să le aplic astăzi. Să știți că am verificat și se găsesc pe Amazon, în caz că aveți nevoie, dar nu este neapărat să folosiți niște patch-uri de la acest brand. Orice patch-uri
sunt binevenite, pentru că paciurile, desigur că oferă mult mai multă hidratare și fiindcă o să aplic aceste paciuri pe ochi, o să încep astăzi cu machiajul ochilor. Și cât timp o să-mi fac machiajul ochilor, aceste paciuri o să acționeze foarte bine și o să lasă zona super hidratată și cred că era ideal să le țin în frigider mai bine. În caz că aveți niște pungi sub ochi, este minunat să le țineți în frigider, dar să știți că sunt destul de reci. Și sunt de silicon, din câte văd, sunt foarte bine îmbibate. În ser. Ai, sunt și super elegante. Și cred că o să-mi fie super comod să fac machiajul ochilor. Așa le pun mult mai bine aici. Și de ce este bine să folosesc niște paciuri de ochi? Pentru că, de regulă, atunci când nu dormim bine noaptea, pentru prima dată, desigur că se vede, în zona de sub ochi. Și dacă zona de sub ochi nu este foarte bine hidratată, dacă avem niște ceacăni, niște pungi, machiajul nu va arăta bine. Și am uitat să aplic toner după ce m-am spălat pe față. De regulă așa fac, dar fiindcă deja am aplicat aceste paci, o să aplic toner doar pe restul feței și o să aplic acest toner de la Simple Soothing Facial Toner. O să îmbibă cu tonetă cu toner și o să șterg ușor fața pentru că aceasta să fie umedă, pentru că vreau să aplic un acid hialuronic și acidul hialuronic se aplică pe un ten umed ca să fie absorbit mult mai bine. Și prin mișcări de tapotare, tapotez ușor fața. Ca și serum o să aplic acest acid hialuronic de la The Inky List. Știți că îmi place foarte mult, cred că am consumat deja 4-5 tuburi și este și o excelentă bază de machiaj. Hidratează foarte bine, lasă tenul umplut. Și îl aplic inclusiv pe buze. Și îl aplic pe toată zona aceasta liberă. Unde nu sunt paciurile, pentru că aici unde să fie paciurile o să fie destul de hidratat, doar că văd că sunt din silicon și parcă tind să cadă atunci când aplic produsele de skincare pe restul feței. Și ce rămâne pot să aplic pe gât și pe decolteu. Și în continuare aplic această cremă de față de la Bioma, care se numește Moisturizing Gel Cream. Cu siguranță o știți, din nou este preferata mea. Și chiar dacă o să încep machiajul cu machiajul ochilor, totuși îmi doresc ca tenul să fie super hidratat, de aceea hidratez mai întâi tenul. Cam atât cu produsele de skincare, deși vreau să mai aplic și o cremă matifiantă, o să aplic după ce o să iau aceste paciuri, pentru că vreau să aplic cremă matifiantă, de fapt care reglează secreția de sebum și în zona părilor de aici. O să trec la machiajul ochilor și întotdeauna când încep machiajul cu machiajul ochilor, fie pe mine, fie pe clientă, aplic mai întâi de toate fie concealer sau fond de ten în această zonă, pentru că nu aplic niciodată fardurile de tip cremă sau de tip pudră pe o zonă curată, adică pe pielea goală. Și o să aplic acest concealer de la NARS în nuanța vanila, într-o cantitate mică, nu foarte mult produs, doar să uniformizez pleoapele, pentru că o să folosesc astăzi niște farduri cremoase și vreau ca să fie acestea aplicate pe o zonă uniformizată. Și cu ajutorul acestei pensule de la Morphe E22, întind concealerul pe toată pleoapa. Și ce mai rămâne pe pensulă, pot să întind puțin și pe sprâncene, fără să încarc sprâncenele cu mult produs, doar să uniformizez culoarea pielii din sprâncene. Desigur că sunt mult mai atent aici unde sunt paciurile. Și de regulă să știți că mi este mult mai ușor ca pe cliente să încep cu machiajul ochilor, pentru că mă mișc mult mai repede și dacă cade ceva pe față, curăț imediat. Am mai aplicat totuși puțin concealer ca să acoper mult mai bine și să știți că vin cu concealerul chiar și în această zonă. Până aici, pentru că și aici o să aplic poate din fardurile de tip pudră și trebuie să fie uniformizat. Fixez puțin sprâncenele cu pudră pentru că urmează să le machiez, să le conturez. Întotdeauna când încep machiajul cu machiajul ochilor, conturez mai întâi de toate sprâncenele, după care trec la pleoape. Ca și creion de sprâncene, îl folosesc pe acesta de la L'Oreal, care se numește Skinny Definer Brow Artist în nuanța o Stone Blonde. Pierez mai întâi de toate puțin sprânceana în sus
ca să iau excesul de produs, după care umplu golurile cu creionul. Încep cu baza sprâncenii ca să definez mult mai bine forma. Umplu și aici la codiță pentru că am niște goluri. Și vin cu niște mișcări foarte finuțe, astfel încât să desenez niște fericele naturale. După care, mai pierez încă o dată să iau excesul de produs și să-l întind uniform pe toată sprânceana. După care fixez sprânceana cu acest brow gel de la Revolution. Să știți că este un produs destul de accesibil și chiar m-am mirat că își face foarte bine treaba. Doar că trebuie să îl aplicați în felul următor. Mai întâi de toate, periați sprâncenele în jos ca să le încărcați cu produs. După care, le periați înapoi în sus. Și astfel chiar le fixează și rezistă destul de bine pe timpul zilei. Am uitat de balsamul de buze și îl aplic pe acesta de la Nux Paris, Rêve de Miel. Ca buzele să fie super hidratate până când ne vom ocupa de ele. Și pentru că acesta este un machiaj de nuntă, îmi doresc să reziste toată ziua și toată noaptea, de aceea o să folosesc la machiajul ochilor niște farduri cremoase și o să încep cu acest stick de la Kiko Milano, care se numește Long Lasting Eyeshadow Stick în nuanța 38. Cu siguranță l-ați mai văzut aici la mine pe canal. Chiar am creat un machiaj doar cu acest stick. Este foarte frumos. Are o nuanță absolut superbă, rece. Are și niște particule ușor perlate. Și pentru că folosesc astfel de farduri cremoase, nu am fixat înainte pleoapele cu pudră, pentru că nu se fixează dacă folosim niște produse cremoase. Și o să încep să aplic acest stick maro din colțul exterior al ochiului, anume din această zonă. Creez mai întâi de toate forma ochiului. Din câte vedeți, se aplică foarte, foarte ușor. Și creez așa o linie ascendentă. Și vreau să concentrez acest stick, anume în colțul exterior și în pliu. Cam așa în această zonă. O să-l aplic și pe pleoapa inferioară, doar că mai târziu când vom scoate aceste paciuri. Am nevoie de o pensulă plată ca să retușez mai bine acest creion și o folosesc pe aceasta de la Morphe M124. Și vin pe această margine și este un pez mai bine, astfel încât acest creion să nu fie aplicat grafic. Îmi doresc să alungească privirea, dar să nu am niște linii foarte grafice. Și este un pez și un pliu. Și din câte vedeți, este o nuanță foarte naturală, adică nu mă tem să-l aplic și în pliu și aici mai sus în colțul exterior. Este un pez de asemenea și marginea aceasta, unde am terminat de aplicat stick-ul, pentru că aici o să aplic altceva. Și vreau să se piardă frumos nuanța. Și pot de asemenea să trec chiar pe toată zona unde am aplicat stick-ul, ca să îi sumpez mult mai bine. Să fie aplicată nuanța uniform. Stick-ul acesta de la Kiko Milano este super rezistent. Deja s-a fixat, dar totuși vă permite să le estompați, adică nu se fixează foarte, foarte rapid. Și l-am estompat ușor și pe arcadă, cumva să se piardă produsul. Începând din colțul interior și până la jumătate de pleoapă, adică până aici, până unde am aplicat stick-ul de la Kiko, o să vin cu un fard cremos de la Bourjois, care este din gama Metal Edition 24 Hour Eyeshadow în nuanța 08 Iron Woman. Arată cam așa și este un argintiu foarte frumos. Pot să zic că este preferatul meu, dar să știți că dacă este aplicat într-o cantitate foarte mică, într-un strat foarte subțire, chiar rezistă destul de bine. Când este aplicat într-o cantitate mai mare, adică într-un strat mai gros, mi se pare că nu se usucă chiar foarte bine, nu se fixează, adică... Din câte vedeți, pe mână pare că este cam transparent, dar am nevoie să ofere puțină nuanță pleoapei și să reziste machiajul mult mai bine, desigur. Și o să aplic foarte, foarte puțin produs. După care, cu ajutorul unei pensule plate de la Morphe M167, întind produsul foarte bine, astfel încât să fie într-un strat mai subțirel. Și deși este așa mai argintiu, să știți că deasupra o să aplic un pigment foarte frumos, care în combinație cu această nuanță va arăta absolut minunat. Desigur că am grijă să estompez cumva marginile între aceste două produse.
Acum, după ce am terminat de aplicat produsele cremoase pe pleoapă, o să aplic un fard ivoar pe arcadă, ca atunci când voi aplica produsele de tip pudră să se estompeze mult mai ușor. Și folosesc acest fard ivoar de la Kiko Milano, care se numește Smart Color Shadow, o nuanță 10 și arată cam așa. De asemenea, puteți aplica și o pudră ivoar. Și eu acest produs cu ajutorul unei pensule plate și îl aplic pe arcadă. Și cât timp acest fard de la Bourjois mai este încă lipicios, pentru că nu se fixează atât de repede, o să-l fixez cu un pigment cu niște irisații roz foarte drăguți pe care l-am de atunci de când am terminat cursul de make-up, primul meu curs de make-up pe care l-am făcut în România, v-am mai spus eu, și se numește Star Powder în nuanța Dubai și cred că este de la Paris Arts, dacă nu mă greșesc. Cam așa arată el, are niște particule foarte, foarte mici. Mi se poate părea că este alb, dar nu este așa. O să vedeți cât de frumos arată pe pleoapă. Și o să iau o cantitate foarte mică pe pensulă, pe o pensulă plată. Și îl aplic începând din colțul interior. Exact așa cum am aplicat fardul cremos de la Bourjois. Prin mișcări de tapotare, ca să se lipească foarte bine de fardul cremos și mă opresc cu acest pigment aici. Mi se pare absolut minunat pentru mirese. Dar nu numai. În caz că preferați un machiaj în tonuri mai reci, cel puțin pe un ten mai tânăr, pentru că am observat că nuanțele mai reci nu arată bine pe tenurile mature, pentru că și așa acestea au suficient gri în piele. Și pot să fixez chiar și aici colțul interior al ochiului, pentru că arată foarte frumos și este o nuanță destul de deschisă. Și cu pigmentul am venit exact până aici, până în pliu. Puteți să faceți acest lucru exact după ce ați aplicat fardul cremos, dar eu am uitat, odată ce filmez, sunt cu gândul în mai multe părți și mai uit unele chestii. De regulă, direct după ce am aplicat fardul cremos, vin și îl fixez. Anume aici, în această zonă, pentru că această zonă are tendința să facă cute. Și după aceea puteți să aplicați fardul ivoar pe arcadă. Odată ce folosim și farduri cremoase și farduri de tip pudră, la un machiaj, machiajul va fi mult mai opac și în poze va arăta mult mai bine. Desigur că va fi și mai rezistent și se va fotografia și mai frumos. Am mai aplicat puțin pigment ca să fie mai intens. Acum o să fixez colțul exterior și am nevoie de o pensulă de blending mai precisă, care este de la Morphe M506 și o să iau din această paletă de la Natasha Denona această nuanță rece foarte frumoasă și încep să fixez de aici din colțul exterior, exact așa cum am aplicat stick-ul, eyeshadow stick-ul de la Kiko Milano. Prin mișcări de tapotare mai întâi de toate. Deși acel stick de la Kiko Milano este destul de rezistent, totuși vreau să fie mult mai opac și mult mai rezistent, pentru că vorbim despre un machiaj de mireasă, după cum am spus, și să arate și mult mai bine în poze. Aplic de asemenea fardul acesta și în pliu, pentru a oferi profunzime. Și aplic atât fard până când obțin intensitatea dorită. Și estompez ușor și marginile, cu ce mi-a mai rămas pe pensulă. Și cu ce mi-a mai rămas pe pensulă, estompez ușor și pe arcadă, ca să se piardă ușor nuanța. Și pentru că eu am ochii ușor distanțați, o să vin cu această nuanță până undeva pe aici, mai aproape de nas. Desigur că dacă ochii voștri sunt poziționați normal, nu trebuie să faceți acest lucru. Și o să iau o pensulă mai mare de blending, care este de la Morphe M330. Și o să estompez mult mai bine marginea aceasta cu pensula curată. Dacă vi se pare că mai e nevoie de produs, puteți să mai luați puțin din fardul ivoar de la Kiko și să estompați mult mai bine. Să se facă trecerea mult mai frumoasă. Cred că am stat suficient cu aceste patchuri, așa că o să le scot ca să-mi continui machiajul ochilor pe pleoapa inferioară.
Și am această zonă super hidratată, acum și luminoasă din câte văd. Și ca să mă machiez pe apa inferioară, desigur că am nevoie de foarte puțin concealer în această zonă, ca să nu aplic produsele pe pielea curată. Și adun nou pensula de concealer și întind foarte, foarte bine produsul. Aveți grijă să nu aplicați prea mult ca să nu se adune produsul în aceste cute, în aceste riduri. Și exact aceeași chestie pe care am făcut-o pe pielea superioară, o fac și pe pielea inferioară. Iau din nou sticul de la Kiko și îl aplic aici în colțul exterior al ochiului, aproape de genie. Și o să-l aplic până la jumătate de pleoapă. De fapt, doar până în această zonă, nu până la jumătate, pentru că astfel va ajunge foarte frumos privirea. Aceeași pensulă estompez produsul, ca să nu rămână linii dure. Și din câte vedeți, este ca și o continuitate a creionului aplicat pe partea superioară, adică nu ies din această formă. Iar începând în colțul interior, până în această zonă, aplic din acel fard de la Bourjois, foarte puțin produs, doar ca să fie nuanța aceea de pigment Dubai mai intensă. Și estompez din nou cu aceeași pensulă. Și o să iau o pensulă mult mai micuță, de la Morphe M213. Iau din nou din același pigment și aplic pe pleoapa inferioară. Și fixez acest fard cremos argintiu de la Bourjois. Iar pentru colțul exterior pe pleoapa inferioară o să iau o pensulă de blending mai micuță de la Morphe 36. Iau aceeași nuanță de la Natasha Denona și fixez această zonă. Am spus exact așa cum ați venit sus, așa veniți și pe pleoapa inferioară, prin mișcări de tapotare. Acum că am terminat cu toate fardurile care tindeau să cadă sub ochi la machiajul ochilor, o să îndepărtez cu ajutorul unei cotonete îmbibate în puțin toner pigmentul acesta care a căzut pe aici. N-a căzut foarte mult pentru că totuși am folosit niște nuanțe destul de naturale, dar totuși am ales să fac astăzi mai întâi de dată machiajul ochilor pentru că am aplicat acele paciuri și am vrut ca ele să hidrateze foarte bine această zonă cât timp fac machiajul ochilor. Și nu o să mai aplic cremă de ochi pentru că paciurile au hidratat foarte bine zona de sub ochi. Tenul mi se pare suficient de hidratat, din câte vedeți este destul de luminos. Nu o să mai aplic vreun alt produs hidratant, dar vreau să aplic o cremă care să țină sub control excesul de sebum pe parcursul zilei și o aplic pe aceasta de la Simple All Day Mattifying Moisturizer. Știți că este preferata mea. Dacă nu aveți tenul super gras, nu este neapărat să optați pentru astfel de cremă. Dacă aveți cumva tenul combinat, mix pe gras și gras, trebuie neapărat să folosiți un produs matifiant care să țină sub control excesul de sebum ca să reziste machiajul mult mai bine pe parcursul zilei. Și o să concentrez produsul anume în zona T, acolo unde sunt porii. Chiar dacă tenul este foarte bine hidratat și pregătit pentru machiaj, o să aplic totuși un primer și optez pentru acesta de la Benefit The Professional, care blurează porii. Toate produsele pe care le-am aplicat până acum nu au blurat porii și chiar am nevoie pentru că am niște pori destul de evidențiați și de regulă la un machiaj profesional, fie pentru eveniment, fie pentru mireasă, pentru orice ocazie, îmi place să folosesc un astfel de primer pentru că este pe bază de silicon și blurează foarte frumos porii și machiajul efectiv arată perfect. Și nu o să aplic o cantitate foarte mare. Concentrez mai mult în zona porilor. Pentru că chiar dacă acest primer de la Benefit blurează porii, nu ține sub control excesul de serum. De aceea am aplicat și acea cremă de la Simple Matifiantă. Acum tenul este mult mai smooth și fondul de ten desigur că se va aranja mult mai bine. Astăzi o să combin două fonduri de ten care îmi plac foarte mult, în special pentru că se fotografiază minunat și desigur că pentru o mireasă este foarte important ca să aibă niște fotografii frumoase după nuntă. Și este vorba despre aceste două fonduri de ten, unul de la NARS Natural Longwear Foundation în nuanța Deauville și Luminous Silk Perfect Glow Flawless Foundation de la Giorgio Armani în nuanța 6.
Dacă folosiți autobronzant, aceste două fonduri de ten în combinație sunt minunate pentru că, de exemplu, acesta de la NARS, nuanța Deauville, are un subton mai golden, iar acesta de la Lumina Silk, numărul 6, are un subton mai măsliniu. Și dacă îl folosesc doar pe acesta, poate fi prea închis dacă nu folosesc un autobronzant atât de închis, iar dacă folosesc doar acest fond de ten, are subton golden și, de obicei, după ce folosesc autobronzant, parcă tenul are un subton mai măsliniu. Deși eu astăzi n-am aplicat autobronzant pentru că, din câte vedeți, port acest sacou și am doar o zonă așa micuță, care este mai albă, sunt destul de palidă, din câte vedeți, o să aplic fond de ten și în această zonă, dar foarte, foarte puțin, sau poate o să aplic doar puțin bronzer prăfos, pentru că nu vreau să-mi murdăresc acest sacou. O să combin aceste două fonduri de ten pe paletă, undeva două picături cu două. Fondul de ten de la Armani îmi place foarte mult că este super lejer și îmi place că se fixează, este destul de rezistent, potrivit tenului normal, tenului mixt, tenului uscat, poate dacă este foarte bine hidratat. Cel de la NARS nu este super, super rezistent, nu se fixează, dar arată minunat în poze, de aceea îl folosesc și de obicei îl combin cu un fond de ten mai rezistent, precum este acesta de la Armani. Cam așa arată nuanța obținută și o să-l întind cu ajutorul unei pensule de la Real Techniques numărul 200. Pentru că se aplică mult mai ușor așa, să-l întind mai întâi de toate cu pensula, după care desigur că o să-l tapotez cu burețelul ca să fie mult mai bine uniformizat pe toată fața. Și încep să aplic fondul de ten din centrul feței, este un pân spre periferii. Fondul de ten de la NARS are și acoperire foarte bună, de aceea îmi place să-l folosesc pentru această ocazie. Desigur că pe un ten super, super gras n-aș folosi această combinație, mai degrabă aș combina fondul de ten de la NARS cu Estée Lauder. Tenul meu este mixt, gras în zona T și normal spre uscat în zona obrajilor. Am încercat această combinație și rezistă destul de bine pe mine, plus că eu aplic și concealer în centrul feței și chiar rezistă destul de bine. Și mai folosesc și spray de fixare, deci atunci când vine vorba de un astfel de eveniment, aș folosi cu mare drag aceste două produse pe tenul meu. Și să știți că am un review pe canalul meu de YouTube despre acest fond de ten de la NARS, Longwear Foundation, în care vă spun mult mai multe informații. Și cred că o să filmez totuși un review despre acest fond de ten de la Armani, pentru că îmi place foarte mult și m-ați rugat și voi. Chiar mi-a scris cineva un comentariu, nu mai țin minte la ce videoclip, că ați vrea să vă cumpărați acest fond de ten de la Armani. Uitați cât de frumos arată aceste două fonduri de ten pe ten, absolut minunat. Blenduiesc fondul de ten și pe gât și pe urechi, pentru că părul este prin sus și îmi creau ca și urechile să fie uniformizate. Iar pe gât și decolteu voi aplica mai târziu, pentru că nu vreau să murdăresc acest sacou. Cât timp o să filmez, o să mă tot mișc. Și după ce am aplicat fondul de ten cu pensula, vin cu un beauty blender umezit și stors foarte bine de apă și mai estompez încă o dată, astfel încât totul să fie uniform și poate să iau excesul de produs. Din câte ați văzut, nu am aplicat fondul de ten în zona de sub ochi, pentru că acolo se vin cu concealer și pentru că am aplicat un fond de ten mai închis, nuanța tenului meu este puțin mai închisă, o să combin aceste două concealere, cel de la NARS Radiant Creamy Concealer nuanța Vanilla și cel de la Dior Forever Skin Correct în nuanța 1N. Le combin pe mână și o să le aplic pe față cu ajutorul unei pensule pentru a oferi mai multă luminozitate tenului. Cu ajutorul pensulei de concealer de la Morphe E22, încep să aplic concealerul sub ochi și în această zonă, unde de regulă este o zonă mai închisă la culoare și trebuie să fie acoperită foarte bine, dar am grijă să nu intru în zona aceasta unde sunt farturile și concentrez concealerul aici în zona de sub ochi, nu foarte aproape de riduri. Undeva mă opresc cu el până în zona asta, după care o să le stumpez ca să acoper mult mai bine acolo, aproape de farturi. Aplic în zona purilor pentru a acoperi mult mai bine și pentru a oferi luminozitate. Pe centrul frunții, pe puntea nasului, în colțurile gurii și pe bărbie, dacă aveți bărbie îngustă. Dacă aveți aici o zonă mult mai mare, nu trebuie neapărat să aplicați concealer. Și aici, în colțul exterior al ochiului,
și vin cu concealerul ascendent pentru a oferi un efect de lifting. Iar acum cu ce-a mai rămas pe pensulă, estompez foarte puțin și aici în zona riturilor, ca să nu aplic foarte mult produs în această zonă, să nu se adune pe parcursul zilei. Și în caz că ați venit prea jos cu nuanțele acestea în colțul exterior, puteți să corectați cu concealerul. Am întins foarte bine concealerul și îl las câteva minute să se fixeze, după care îl mai tapotez încă o dată cu burețelul. Cu partea curată a burețelului, tapotez concealerul. Să știți că atunci când vin aici sub ochi, sunt foarte atentă și nu vin cu concealerul peste fardurile pe care le-am aplicat anterior. După ce am aplicat tonul de ten, parcă s-au pierdut din umbrele acele naturale ale tenului, așa că să le readuc înapoi, o să creez niște umbre naturale cu acest stick de la Kiko Milano, Creamy Stick Contour nuanța 201. Am aplicat produsul pe mână și din câte vedeți nu este nici prea gri, nici prea roșietic și este minunat pentru contouring. Și o să iau o pensulă Real Techniques numărul 402, iau produsul de pe mână și încep să aplic niște umbre naturale aici sub osul zigomatic. Îmi pun pensula așa, care per, îmi iau punctul cel mai înalt al urechii și vin exact pe această linie spre colțul gurii și trebuie să fiu foarte atentă să las două degete distanță. Încep de aici, de la linia părului, de sub osul zigomatic, prin mișcări de tapotare. Mă opresc cu produsul aici unde se termină ochiul. Estompez ușor în sus și estompez produsul spre pomete. Acest stick oferă niște umbre naturale, evidențiază frumos pumeții, urc ușor și spre tâmplă, la linia părului și pe frunte, din nou foarte aproape de linia părului. Dacă aveți o frunte mai lată, puteți să veniți mult mai mult cu produsul. Pe lateralele nasului, pentru că nu-mi doresc să rămână palid, vreau și el să fie puțin conturat, ușor bronzat, pentru că acest stick are o nuanță maronie naturală, și la colțurile mandibulei. Și dacă aveți o bărbie dublă, puteți să veniți cu produsul și aici. Întotdeauna o să fie mai mult produs aici, iar pe frunte și pe colțurile mandibulei și pe nas o să fie mai puțin produs. Pot chiar să mai estompez în sus din această nuanță pentru că este destul de pigmentat. Nu ne dorim niște linii foarte dure, vrem ca totul să fie foarte bine blenduit. Și în caz că ați venit cu produsul acesta prea jos, puteți să luați pensula de concealer și să corectați. Și pentru că blush-ul este produsul care se va lua cel mai repede de pe ten, vreau să aplic atât un blush cremos cât și un blush de tip pudră ca să fie mai intensă fotografii și să reziste mult mai bine. Și pe post de blush cremos o să folosesc un ruj mat rezistent, pe acesta de la Minac, The Longwear Lipstick numărul 503. V-am mai spus eu că îmi place foarte mult și în special să-l folosesc și pe post de blush cremos și o să aplic câte o picătură aici. Și aici, pe mărul pometelui, după care, cu pensula de fond de ten de la Real Techniques, tapotez ușor și estompez produsul pe pomete, pe mărul pometelui. Zâmbim și aici este mărul pometelui. Tapotăm în sus, ascendent, pentru a oferi efect de lifting. Și după ce am aplicat puțină culoare pe obraj, parcă tenul arată mult mai bine, mult mai proaspăt. Acum că am terminat cu aplicarea produselor cremoase pe ten, o să fixez tot tenul cu pudră și pe centrul feței o să folosesc pudra de la Laura Mercier, iar pe lateralele feței o să folosesc altă pudră. Mai întâi de toate fixez zona de sub ochi cu ajutorul unei pensule micuțe de la Morphe M441. Desigur că mai trec încă o dată cu burețelul sub ochi ca să tapotez foarte bine, să nu rămână concealerul adunat. Mă uit în sus și fixez cu mișcări de tapotare până la fardurile pe care le-am aplicat pe pleoapa inferioară. Până aici aplic pudră. O să iau o pensulă puțin mai mare pentru centrul feței și din nou cu mișcări de tapotare fixez zona porilor, nasul, bărbia și fruntea.
și pentru că lateralele feței mele sunt mult mai uscate, o să folosesc o pudră mult mai lejeră și optez pentru aceasta de la Kiko Milano, Radiant Fusion Baked Powder în nuanța 02. O iau cu ajutorul unei pensule mai mari de la Zoeva, numărul 108, și prin mișcare de tapotare fixez foarte, foarte finuț lateralele feței ca să se blendească mult mai ușor bronzerul de tip pudră pe care îl vom aplica ulterior și ca să reziste mult mai bine, pentru că dacă rămâne zona aceasta lipicioasă de la atât apupat în ziua nunții, credeți-mă că se va lua foarte repede machiajul în această zonă și trebuie fixat foarte bine cu pudră. Și nu aplic pudra de la Laura Mercier în această zonă pentru că este prea mată. Plus că pudra aceasta de la Kiko Milano este minerală și este foarte, foarte lejeră. V-am mai spus eu că este preferata mea. Și pot să fixez chiar și gâtul. Și că tot suntem la machiajul feței, o să continui cu aplicarea bronzerului de tip pudră și îl aplic pe acesta din paleta de la Charlotte Tilbury, Filmstar Bronze & Glow, cu ajutorul unei pensule de tip trapez de la Wycon, numărul F105, scutur ușor pensula, și aplic acest bronzer exact așa cum a venit cu sticul maro de la Kiko Milano. Prin mișcări de tapotare sau mișcări ușoare de dute vino. Estompez ușor și pe pomete. Dacă ne dorim ca machiajul să reziste, întotdeauna produsele cremoase trebuie să fie dublate cu produsele de tip pudră. Știu că am folosit foarte multe produse la acest machiaj și încă n-am terminat, încă mai am destule de folosit, dar este un machiaj de ocazie, un machiaj de mireasă și trebuie să fie perfect. Ca și plaj de tip pudră, am aici un produs destul de accesibil, dar credeți-mă că are o textură care chiar îmi place foarte mult, este foarte finuț. Este de la Collection, l-am luat din Superdrug, cam așa arată, în nuanța roz 6. Este o nuanță de nude roz foarte drăguță, foarte naturală, pentru mirese mi se pare minunată. Și are niște particule ușor, ușor perlate, o să fac și un swatch, nu este super, super pigmentat. Cam așa arată. Și o să iau pensula aceea cu care am aplicat pudră în centrul feței. Scutur ușor pensula, zâmbesc și aplic blush-ul pe mărul pometelui. Este un pând ușor spre tâmplă. Haideți să revenim la machiajul ochilor și iau din nou pensula curată de blending cu fardul acesta de la Kiko Milano, cel ivoar. Și vreau să curăț mai bine machiajul, anume aici pe pleoapa inferioară. Ca să fie mai curat aici și mai blenduit. Vreau să ofer mai multă profunzime privirii pentru că este nevoie și folosesc acest creion de la Maybelline Tattoo Liner Smoky în nuanța Black. Și îl aplic anume pe linia apei, atât sus cât și jos. Aplic acest creion și printre gene, pe pleoapa superioară. Chiar dacă o să aplic și un eyeliner, îmi doresc ca nuanța aceasta de negru să fie mult mai aproape de gene. Și aplic acest creion până la jumătate de pleoapă. Vreau să fac neapărat și codițe de eyeliner și folosesc acest eyeliner gel de la Inglot, numărul 77. Iar pensula de eyeliner este de la Rublev, numărul 04. Și nu vreau să fac niște codițe foarte definite și foarte groase. O să mă concentrez mai mult pe colțul exterior. Și cred că o să vin cu codița undeva până la mijlocul pleoapei, fără să aplic în colțul interior. Mă sprijin cu degetul de față și mai întâi de toate trasez linia de direcție ca și o continuitate a liniei apei. După care aplic eyelinerul la baza genelor într-o linie foarte subțire. Și îl aplic undeva până aici la mijlocul pleoapei. Și încep ușor, ușor să unesc linia de direcție cu baza genelor. Cât un pic și nu din punctul acesta final, ci mai de jos. Pentru că îmi doresc ca codița să fie cât mai finuță
trebuie să se piardă ușor codița. Și cât de simplu este să-ți alungești codițele cu degetul dacă ai unghii, deci faci efectiv așa. Foarte ușor dacă îți dorești ca codițele tale să fie un pic mai lungi. Din câte vedeți, mi-am creat codițele și deja privirea s-a schimbat complet. Înainte de a-mi rimela genele, vreau să îmi ondulez genele cu acest ondulator de la Kiko Milano. Chiar dacă mi-am aplicat codițele, nu este nicio problemă pentru că o să vin foarte ușor. Dacă îmi ondulam mai întâi de toate genele și după făceam codițele, mi era să-mi fie mult mai greu pentru că genele erau deja ondulate și când sunt genele super ondulate, ține foarte greu să faci codițele. Așa, mult mai bine acum. Și să știți că nu o să mai aplic gene pentru că și așa va fi un videoclip destul de lung, dar totuși o să aplic mascara din plin. Și la genele mele chiar, dacă aplic mascara, este suficient. Desigur că pe cliente, de regulă aplic gene de tip smoke-uri pentru că genele fac totul, mai ales pentru persoanele care au genele foarte mici. Astăzi aplic mascara de la Maybelline Sensational Full Fun Effect. Ador pur și simplu mascara asta. Mi se pare că este cea mai bună mascara accesibilă de pe piață. Deci este mascara mea de încredere. Îmi place foarte mult. Pielea este de silicon, este curbată. Oferă volum. Le curbează. Și o să aplic mascara în mai multe straturi, desigur concentrându-mă mai mult în colțul exterior pentru alungire. Și cel mai recent truc pe care l-am descoperit este să iau un bețișor de urechi și să curăț mascara. Este mult mai simplu așa. Deși de regulă foloseam o piele de genul acesta, de sprâncene, aceasta de regulă ia și produsul de sub. Dar cu bețișorul de urechi este mult mai simplu, curăță mult mai eficient, fără să mai muncesc încă o dată. Desigur, poate se mai ia puțin fardul, dar nu atât de mult, precum dacă aș folosi pielea aceea. Și curăț un pic aici, pentru că n-am cum să mă dau cu mascara fără să mă murdăresc. Și aplic și pe genele inferioare. Și pentru ca accentul de roz să fie mult mai intens pe ochi, vreau să iau un glitter din această paletă de la Huda Beauty, care nu se mai produce. Amethyst Obsessions. Și o să iau nuanța aceasta, care este absolut superbă. Și o să iau puțin produs cu ajutorul degetului. Și o să intensific rozul pe pleoape. Vai, cât de frumos este! S-a schimbat complet. Superb! Am impresia că îți face niște ochi de păpușă, efectiv. Chiar dacă am fixat tenul mai devreme cu pudră, vreau totuși să pun niște accente de lumină cu un iluminator cremos. Și chiar dacă există o regulă în machiaj că atunci când aplicăm produsele cremoase, folosim doar produse cremoase, odată ce am fixat totul cu pudră, folosim doar produse de tip pudră. Dar totuși o să trec peste această regulă pentru că acest iluminator de la Eau La Masca, în nuanța Gleam, este foarte, foarte finuț, are o nuanță cu irisație roz, este o nuanță neutră mai degrabă care arată foarte, foarte drăguț pe ten și are niște particule foarte mici. O să întind produsul pe mână și o să-l iau doar cu ajutorul degetului. Din câte vedeți, nu are particule mari, deci este efectiv ca și o cremă. Și aplic cu ajutorul degetului pe punctele cele mai înalte aici, pe osul zigomatic, prin mișcări de tapotare. Acest lucru se face doar cu ajutorul produselor care au niște particule foarte, foarte mici. Și cel mai bine, din punctul meu de vedere, se aplică cu degetul, nu cu brățelul. Iar cu celălalt deget pot să estompez. Uitați cât de frumos luminează. Și întotdeauna un iluminator cremos va lumina mult mai natural decât o face un iluminator de tip pudră. De regulă, iluminatorul de tip pudră parcă încarcă tenul. Foarte puțin și aici, între sprâncene, puțin pe vârful nasului și deasupra buzei superioare.
și o să mai aplic puțin în pudră de la La Roche Mercier pe centrul feței, pentru că v-am spus, am destul de mult exces de sebum în centrul feței, dacă nu aveți, nu este nevoie. Și de data aceasta o să-l aplic un astfel de pad triunghiular, pentru că astfel machiajul va rezista mult mai bine. Și prin mișcări de tapotare fixez centrul feței. Și de data aceasta am luat puțin mai multă pudră pe acest pad, ca să aplic aici sub contouring. O las un pic să acționeze, după care iau excesul cu ajutorul unei pensule. Astfel ne asigurăm că contouringul nu va migra pe parcursul zilei și va rezista mult mai bine. Plus că va oferi și un efect de luminozitate. O să-mi conturez buzele, dar mai întâi de toate am trecut puțin cu burețelul, astfel încât să acoper conturul. Și am trecut de asemenea și cu puțină pudră să fixez ca creionul pe care îl voi aplica să se aplice mult mai ușor și să reziste mult mai bine. Folosesc acest creion de la NYX în nuanța Nude Truffle, favoritul meu. Îmi place să ofer un efect de mărire buzelor cu acest creion. Și o să trec puțin peste contur ca să măresc buzele. Pentru un efect ombră, o să aplic acest creion și în colțurile buzelor, pe centru. Pentru că o să aplicăm și un gloss și va arăta foarte frumos. Cu puțin concealer de la NARS și cu ajutorul unei pensule mai precise de la Morphe M167, corectez puțin conturul buzelor. Desigur că puteți să optați pentru un ruj mai rezistent, care să reziste mult mai mult timp pe buze, dar dacă sunteți disponibile să faceți un retouch, puteți să optați pentru un produs cremos. Mi-e place mult mai mult să optez pentru un produs cremos, pentru că astfel buzele par mult mai hidratate și mult mai naturale. O să aplic acest ruj cremos de la Minard, de lipstick numărul 257. Chiar recent vi l-am arătat în videoclipul cu toate rujurile din această gamă de la Minac. O să vă las linkul aici în caz că vă interesează subiectul, pentru că v-am arătat acolo atât sociurile pe mână cât și pe buze. Și v-am spus că îmi place foarte mult nuanța aceasta, pentru că este una neutră și cred că va arăta de minune la machiajul de astăzi. Ator cu miroase vanilie. Este super cremoasă, îmi place foarte mult textura și ar fi suficient acest ruj, dar vreau să aplic și un gloss, pentru că glossul acesta, credeți-mă, o să schimbe total machiajul de astăzi și optez pentru acesta de la Kiko Milano, din nou un produs favorit, care se numește Lip Volume Plumping Effect Lip Cream în nuanța tuturos. Deci ador produsul acesta, de când l-am cumpărat, îl folosesc în continuu, în fiecare zi, chiar și atunci când nu port machiaj. Pentru că îmi place că hidratează foarte bine buzele și arată absolut minunat pe buze. Și îmi place de asemenea cum arată și atunci când folosesc acest creion Nude Truffle de la NYX și cu un ruj nude deasupra. Deci arată absolut fantastic. Și desigur că la final trebuie neapărat să aplicăm un spray de fixare, pentru că am aplicat foarte multe produse și în special sprayul de fixare difuzează produsele de tip pudră și lasă tenul cu un aspect mult mai natural. Și l-aplic pe acesta de la Urban Decay World Nighter. De asemenea oferă și rezistență machiajului. Mi-am pus și acest cercei absolut superb de la Age Avenue, care mi se pare că sunt perfect pentru machiajul de astăzi, pentru un machiaj de mireasă, după care mă gândeam eu ce parfum s-ar potrivi cu machiajul de astăzi și gândindu-mă la parfum mi-am dat seama că nu am făcut nimic la decolteu și am aplicat fond de ten doar până aici, iar de aici este alb. Desigur că trebuie să rezolvăm această problemă și mai întâi de toate o să aplic această bază de la Hamish, Artless Glow Base, pentru că v-am mai spus eu, are niște particule perlate și arată foarte frumos în poze și hidratează foarte bine. Așa că o aplic pe această zonă. O să dau un pic la o parte sacoul. După care cred că o să aplic puțin bronzer și atât. Nu vreau să aplic fond de ten pentru că deja am văzut că mi s-a murdărit puțin sacoul aici. Și nu vreau să-l murdăresc mai mult. Dar totuși vreau să lumineze frumos decolteul și această bază de la Hamish
o să ofere luminozitate. Hai să aplic și pe mâini, dacă tot mi-a rămas produs. Uitați cât de frumos luminează mâinile. Deci ador baza asta, în special cum arată în fotografii. O să fixez un pic baza asta cu pudra de la Kiko Milano, pentru că are puțină culoare, ca să evit ca bronzerul să se aplice pătat. Și o să combin aceste două nuanțe din paleta de la Charlotte Tilbury și o să aplic frumos pe decolteu, ca să pară și el că este bronzat puțin. Atunci când aplicăm vânul de ten până aici și decolteul rămâne gol și mai este și alb, credeți-mă că arată foarte urât. Și parfumul pe care l-am ales special pentru acest machiaj de nuntă este Miss Dior Absolutely Blooming. Vine sub forma aceasta, cu biluță, și îmi place foarte mult să-l aplic aici după ureche, la încheieturi. Este super floral, super intens, îl ador pur și simplu. Și aici puțin. Dragii mei, cam așa arată rezultatul final. Sper tare mult să vă placă. Mi-o place extrem de mult. Și să fiu sinceră cu voi, nici nu am venit să mă demachiez și nici să-mi stric coafura, pentru că este prea perfect. Sper tare mult că v-a ajutat clipul de astăzi, sper că ați învățat ceva nou și de asemenea sper că o să purtați acest machiaj în ziua minții voastre sau poate la un eveniment, desigur, dacă schimbați îmbrăcămintea, coafura, poate cercei, pentru că nu cred eu că va fi tocmai foarte plăcut să mergeți la nuntă altcuiva îmbrăcat așa. Ok, sper tare mult că o să-mi lăsați impresiile voastre mai jos în comentarii la acest videoclip. Desigur că abonați-vă la acest canal dacă vă plac videoclipurile mele, apăsați și pe clopoțel pentru a fi la curent cu noile clipuri și de asemenea puteți să mă urmăriți și pe Instagram și pe TikTok, pentru că și acolo sunt destul de activă. Să aveți în continuare o zi minunată. Pa, pa! XO. Facem încălzirea de sigur. Ok. Windy, gata, gata, mami, gata. Acum că am terminat cu produsele cremoase, o să fixez. Windy, ce faci?